Bună dimineața! And by the grace of God, we're going to be talking about different treatments this morning. I'm going to let you look at different treatments and what you can do for different types of problems. Prin harul lui Dumnezeu, în această dimineață ne vom uita la anumite probleme și vom vedea și care sunt tratamentele cu care noi putem să remediem aceste probleme. I just want to say before we get started, I'm already writing up some of the treatment protocols. Vreau să spun înainte să începem că deja m-am apucat să scriu protocoalele de tratament pentru unii dintre voi. And it's a lot of people have problems. Și mulți oameni au probleme. And I have to select the most serious cases and get those written up before I leave. Și trebuie să fiu atent atunci când selecționez ca să aleg cele mai grave cazuri, persoanele care au nevoie de tratament mai urgent și acestea să le scriu înainte să plec. Okay, I'm trying to get most of the serious cases written up before I leave. Încerc să termin cazurile care sunt grave înainte să plec de aici. And one reason I need to do that is because Un motiv pentru care trebuie să fac acest lucru when I leave here, I'm going to Germany. este pentru că atunci când eu voi pleca de aici, voi merge în Germania. And I'll be in Germany for 2 weeks 2 săptămâni voi fi în Germania and be doing the same thing we're doing here. și voi face același lucru pe care l-am făcut aici. So that means I'm going to get some more people, Asta înseamnă că vor mai fi oameni, a lot more serious cases. iarăși cu cazuri grave. And then when I leave Germany, Și după ce voi pleca din Germania, I have to go to Scotland and the UK. trebuie să merg în Scoția și în Regatul Unit. And I got more people Și acolo sunt alți oameni that I have to write up programs for. care au nevoie de protocoale. So there's only a certain amount of time in a day. Și după cum știm, avem un timp limitat. Avem doar un număr de ore pe timpul zilei. I will write your program up, but I can't promise you're going to get it in the next week. Eu voi scrie pentru fiecare dintre voi tratamentul, dar nu vă pot promite că le veți primi în următoarea săptămână. Some of them may have to be written when I get back home, then I can get some help writing up the program. Unele dintre ele poate că le voi scrie doar după ce mă voi întoarce acasă, unde am mai mult ajutor. But the most serious cases, Dar cazurile grave, I do want to try to get those written up. vreau să încerc să le scriu pe acelea. Okay, we're going to be talking about urgent care. Acum vom discuta despre îngrijiri de urgență. And these are different types of remedies. Și aici vom vedea câteva remedii. O Biblie, dacă îmi poate da cineva. That we're going to look at and what we can do to treat these particular remedies. Ideal. Îmi trebuie una ca să ajung repede. Mulțumesc. To begin with, we're going to read a scripture, Exodus the 15th chapter. La început vom citi din Exodul 15, verse 26. versetul 26. If thou wilt diligently hearken to the voice of the Lord thy God, Dacă vei asculta cu luarea minte glasul Domnului Dumnezeului tău, and will do that which is right in his sight, dacă vei face ce este bine înaintea lui, and will give ear to his commandments, dacă vei asculta de poruncile lui and keep all of his statutes, și dacă vei păzi toate legile lui, I would put none of these diseases upon thee, nu te voi lovi cu niciuna din bolile which I have brought upon the Egyptians, cu care am lovit pe egipteni, for I am the Lord that healeth thee. căci eu sunt Domnul care te vindecă. So God has given us a promise Dumnezeu ne-a lăsat o făgăduință that if we keep his commandments and his că dacă statutes, noi vom ține legile lui și poruncile lui, he would keep the disease of the world el va from ține us. bolile lumii departe de noi. When God brought his people out of Egypt, Când Dumnezeu și-a scos poporul din Egipt, there was not one feeble person among them. printre ei nu era nicio persoană care să sufere de vreo boală. There was no sickness among them. Nu era boală printre ei. And God needs a people like that today. Dumnezeu are nevoie de un astfel de popor și astăzi. So we need to really get serious about working on our health. Deci noi trebuie să luăm în serios sănătatea noastră.
I have had an occasion to work with a lot of different problems. Am avut ocazia să lucrez cu oameni care suferau de diferite probleme. This lady here, she had a very serious problem with bone deterioration. Această doamnă aici avea o problemă pentru că suferea de deteriorare osoasă, Called osteoporosis. osteoporoză. As a woman reaches near menopause, Când femeile se apropie de vârsta menopauzei, as she approached close to 50 years of age, undeva aproximativ la 50 de ani, her ovaries stop producing enough estrogen. ovarele ei nu mai produc suficient estrogen. And a woman needs estrogen to maintain a healthy bone. Femeile au nevoie de acest hormon estrogen ca să mențină o sănătate osoasă. And as the estrogen level drop, Când aceste niveluri de estrogen sunt în scădere, it can have a tremendous effect, a bad effect on her bones. poate să aibă un efect negativ asupra oaselor ei. It can affect in different areas. Poate să fie afectate oase din diferite zone. In this case, În acest caz, it troubled her knees. ea avea probleme la genunchi. And so she couldn't walk because it was so painful. Nu putea să meargă pentru că simțea o durere foarte mare. So what we did with her, I took one bulb of garlic, Ce am făcut este că am luat un bulb de usturoi and I chopped it up and I blended up with just enough water to make it thick like a paste. și am blendat acest usturoi, am pus doar un pic de apă cât să poată să se transforme într-o pastă. And I applied the garlic poultice over the top of her knee. Și am făcut o cataplasmă cu usturoi pe care i-am pus-o pe genunchi. Now this is a very, very strong treatment. Acesta este un tratament foarte, foarte puternic. I'm going to ask, do not try this treatment unless you really know what you're doing. Și vreau să vă rog să nu încercați să faceți acest tratament decât dacă știți exact ce faceți. But I'm only telling you about it so that you can see there is a possibility that you can treat someone that is scheduled to have a knee replacement. De ce vă menționez acest lucru este pentru că vreau să vă arăt că o persoană care este programată pentru operație ca să se facă o artroplastie de genunchi poate să fie ajutată. In other words, she was walking bone upon bone. Ea când mergea, oasele se frecau unul de altul. And with all that pain, she developed a lot of inflammation in her bones. Și datorită acestei dureri, ea a dezvoltat și o inflamație a oaselor. And inflammation made a lot of fluid and swelling around her knee. Această inflamație a cauzat un edem în jurul genunchiului. I knew I had to pull that fluid off her knee and reduce the inflammation. Și știam că ce trebuie să fac este să încerc să scot acest lichid care s-a acumulat acolo ca să reduc inflamația. So I took the garlic poultice and I applied it over the top of her knee. Am luat această cataplasmă cu usturoi și am aplicat-o la nivelul genunchiului. Make sure you do not put it on the side of the knee. Do not put it on the back of the knee. Să vă asigurați întotdeauna că nu puneți această cataplasmă pe partea laterală a genunchiului sau în spate, But on the very top of the knee. ci chiar deasupra. Right on the top, yes. And leave it there for 6 hours. Trebuie să lăsați această cataplasmă acolo să lucreze 6 ore. That garlic gonna burn your knee. Acest usturoi va genera o senzație de arsură la nivelul genunchiului. It's going to put big blisters on your knee as large as a chicken egg. Și o să ai niște arsuri, se vor face ca niște beșici, unele dintre ele poate să fie atât de mari ca un ou de găină. It's going to look like a 3rd degree burn. O să arate ca o arsură de gradul 3. It's very painful. Foarte dureros. After about 5 or 6 hours, După 5 sau 6 ore, you take a sterilized needle vei lua un ac care a fost sterilizat and you burst those blisters. și vei sparge aceste beșici. And that fluid in those blisters will drain out. Lichidul care s-a acumulat în aceste beșici va drena afară. As it drain out, it will actually drain away or pull out all the inflammation around the knee. Și când el va drena, pur și simplu va scoate acolo tot lichidul și inflamația care a fost la genunchi. And almost immediately she'll be able to walk pain-free. Și aproape imediat persoana respectivă va putea să meargă fără durere. Now this seems far-fetched, I know. Știu că pare ceva ca de basm, But actually, medical doctors do a very similar process. dar vedeți și doctorii fac un tratament similar.
They take a big needle and they stick it in your leg and they draw the fluid out of it. Ei iau un ac, îl introduc la nivelul articulației și trag afară lichidul. And it makes you feel a lot better. Și te face să te simți mult mai bine. Well, the garlic would do the same thing and do it better. Dar usturoiul poate să facă același lucru și să-l facă mai bine. Because the garlic is antiviral, Pentru că usturoiul este antiviral, antimicrobial, antimicrobian and it would kill infection. și poate să omoare orice infecție. And so you don't have to worry about an infection because garlic will take care of that. Tu nu va trebui să fii îngrijorat că s-ar putea să dezvolți o infecție pentru că usturoiul va adresa și această problemă. Do not use this treatment on a diabetic. Să nu folosiți acest tratament la o persoană care este diabetică. You cannot blister a diabetic. Nu poți să cauzezi aceste beșici la un diabetic. So I'm going to say it one more time Vreau să because repet, sometimes we're hard of hearing. uneori auzim mai greu. Do not use this treatment on a diabetic. Să nu folosiți acest tratament la un diabetic. Okay, let's look at another treatment. Here. Haideți să vedem un alt tratament. I'm working with this man. He cannot walk. Lucrez cu acest bărbat care nu poate să meargă. He's got a lot of pain in his back. Are o durere foarte mare la nivelul spatelui. That is an infrared light bulb. Acesta este un bec cu lumină infraroșu. It's a 240 to 250 watt light bulb. Are de la 220 până la 240 de wați putere. It's a red light bulb. Este un bec cu o lumină roșie. And so I simply shine the light over his back. Am pus această lumină asupra spatelui. Now I'm massaging him to increase better circulation. Acum îi fac masaj ca să cresc circulația la nivelul țesutului. Also, I put a poultice on his back. De asemenea, am pus acolo jos o cataplasmă. I blended up a whole garlic bulb Am luat o căpățână de usturoi și am blendat-o in about 1 liter of water. într-un litru de apă. And I soaked a piece of thin cotton cloth in the garlic tea. Și am luat o bucată de bumbac care am înmuiat-o în acest ceai de usturoi. And then I rubbed his back Și am frecat pe spate with olive oil cu ulei de and măsline DMSO. și DMSO. And then I took the garlic poultice and I laid it over the top of his back. După care am luat această cataplasmă cu usturoi și am pus-o pe spate. That heated his back up. Acest lucru i-a încălzit spatele. And so now I'm massaging to loosen up his back. Acum îi făceam masaj ca să dezmorțesc un pic spatele. And here's another treatment. Și acum vreau să vă arăt un alt tratament. I'm going to come back. That's kind voi of out of întoarce. order. I'm going to come back to that Sunt un man. pic dezordonate, dar mă voi întoarce la acest bărbat And I'm going to show you what else I did for him. și ce am mai făcut. But this is another type of infrared light treatment. Asta este un alt tip de tratament cu infraroșu. I work with these with people that have cancer, lung problem. Lucrez cu acest tip de lumină infraroșu și la oameni care au cancer. Now, I make up these little apparatus. Am inventat aceste mici device-uri. In this one, I took 4 infrared light bulbs and I built a box and I put it inside of a box. Aici, la acest aparat, am luat 4 becuri infraroșu, le-am pus înăuntru și am făcut ca o cutie în care iese lumina. And after I had this young lady prepared Am by pregătit-o simply, pe această domnișoară. they rubbed olive oil on her chest and her back. Au dat-o cu ulei de măsline pe piept și pe spate. Then they sprayed DMSO on her chest. I-au pus și DMSO. And then we shined the infrared light into her chest and back. Apoi am lăsat lumina să îi bată pe piept și pe spate. The infrared will penetrate all through her body, Și această lumină infraroșu penetrează tot corpul. into her lungs. Ajunge până la plămâni. And so that way we can treat any type of respiratory problem. Și în acest mod putem să tratăm orice problemă respiratorie. I developed this technique because I knew there was some good effects with radiation treatments. Am dezvoltat acest aparat pentru că știam că există multe tratamente care funcționează prin radiații. But there's some bad effects with radiation De treatments. asemenea, sunt și efecte negative ale unui tratament cu radiații. And I knew that I could not use
radiation. Știam că nu pot să folosesc radiațiile, But I want to get the benefits of radiation. dar voiam să am parte de beneficiile pe care le aduce această iradiere. So with the combination of DMSO, Așa că cu combinația DMSO, which is a very strong solvent, care este un solvent foarte puternic, that means you put it on your skin, it will penetrate into your bloodstream. asta înseamnă că dacă tu îl aplici pe piele, el va ajunge în torentul sanguin. By taking the DMSO Am luat acest DMSO and the infrared lights, și lumina infraroșie. I can shoot the rays right through her body Dacă eu aplic DMSO, razele vor reuși să penetreze prin corp. with no radium in this particular treatment. Fără radiațiile acestea X. It will not have the damaging effect as radiation. Deci această radiație infraroșu nu are efectele negative pe care le are tratamentul radioterapia. The only thing you have to watch out for is don't burn the person. Singurul lucru la care trebuie să fii atent este să nu cauzezi persoanei arsuri. You can work with this with breast cancer, lung problem, Poți să any folosești type of asta respiratory problem. la tratamentul cancerului de sân, la tratamentul bolilor pulmonare. Sunt mai multe boli unde este util. These are simple treatments Sunt tratamente simple, and they can have a powerful effect. dar care pot avea un efect foarte puternic. And here, once again, you will see the effects of the herbal ray treatment. Și din nou veți vedea efectele acestei iradieri. Now that's the red lights I'm shooting through his chest. Acum asta este o lumină roșie care pătrunde prin pieptul său. I'm heating up his whole chest. Îi încălzesc tot pieptul. And so if there's any problem with his respiration, Dacă este vreo problemă respiratorie, I can relax his bronchial tubes pot să produc o dilatare a bronhilor and his whole respiratory tract. și a la tot tractul respirator. And never forget, as you listen to these remedies, Și vreau să nu uitați, atunci când voi ascultați aceste remedii, how much DMSO do you have to apply in that oil? yeah, you want to make sure you do not put DMSO directly on the skin by itself. Ce trebuie să avem grijă este să nu aplicăm DMSO pe piele singur. It is so strong Este atât de that puternic, if you just use DMSO by itself, it would irritate the skin as it penetrates into the body. acest DMSO, dacă este folosit singur, va irita pielea atunci când el pătrunde prin ea și va cauza roșeață. So you have to slow the penetration down. Așa că trebuie să încetinești această penetrare. Rub the chest or the area first with olive oil Mai întâi trebuie să faci o frecție cu ulei de măsline or vitamin E oil. sau un ulei cu vitamina E. The oil will serve as a barrier to slow the penetration of the DMSO from penetrating too fast. Și acest ulei va funcționa ca o barieră ca să încetinească penetrarea DMSO. You can use the infrared sauna. Putem să folosim sauna cu infraroșu, There's some difference. dar sunt niște diferențe. The infrared sauna will not do a better job than the handheld infrared light bulb. Sauna cu infraroșu nu va face o treabă mai bună decât o lampă cu infraroșu care o poți ține în mână și să aplici. And the biggest difference is Cea mai mare diferență the cost. este costul. It costs a lot for the infrared sauna. Costă foarte mult să ai o saună infraroșu. But the light bulb Dar acest bec cu lumina infraroșu is very inexpensive. este foarte ieftin. And I'm a true believer Și eu cred that when a person comes to my clinic, că atunci când o persoană vine la mine la clinică, I want to teach them to go back home and do their own eu vreau treatments. ca să-i învăț acolo cum să-și poată aplica tratamentele pe care eu le fac acasă. And not everyone can have an infrared Nu sauna. toată lumea își permite să aibă o saună cu infraroșu. But nearly all of us can go buy an infrared light Dar bulb. aproape toți dintre noi pot să meargă să-și cumpere un bec cu lumină infraroșie. I don't want the people depending on me. Nu vreau ca oamenii să depindă de mine. I want them to go out and do likewise. Vreau să meargă mai departe și să facă cum i-am învățat. But the infrared sauna is good. It's a very Sigur, good, sauna infraroșie este you know, foarte bună. treatment.
Este un tratament bun. But I'm looking for inexpensive ways so that people can do it at home. Dar eu caut modalități foarte ieftine ca oamenii să-și poată aplica aceste tratamente acasă. What you're looking at now is I'm working with a man that have a tumor in his back and chest. Acest om cu care lucrez aici are o tumoră în spate și în piept. And he's in a lot of pain. Suferă o durere foarte mare. This treatment here is good for arthritis, rheumatoid arthritis, gout, any type of inflammation. Și acest tratament este bun pentru artrită reumatoidă, gută și orice tip de inflamație. Take 8 tablespoons of any type of grease. 8 linguri de un ulei vegetal, ceva care este uleios. In particular, vegetable grease. Deci grăsime vegetală. And take 1 tablespoon of peppermint. O lingură de mentă. That's the peppermint extract. Adică extractul de mentă. Take 1 ounce of DMSO. O uncie de DMSO. 6 teaspoons of cayenne pepper. 6 lingurițe de piper cayenne. Mix it up real good. Le amestecați foarte bine. And apply it directly over the top of the pain. Și aplicați direct pe zona care este afectată de durere. This will heat up. Lucrul acesta va cauza țesutul să se încălzească. And it will stay hot to warm all night long. Și va rămâne cald sau fierbinte toată noaptea. And so as it heat up, it would encourage better blood flow. Când zona aceea se încălzește, încurajează circulația sanguină. This is a very good pain remedy for nearly every type of pain, from a toothache to a headache to any type of pain in the body. Acesta este un remediu foarte bun pentru durere, de la durere de dinți, durere de spate, orice tip de durere pe care o avem în corp. Now I'm going back to the man that you've seen me doing the infrared treatment on his back. Mă întorc la bărbatul pe care m-ați văzut mai înainte că îi aplicam tratamentul cu lumină infraroșie. Now he's having a very difficult time walking. El nu prea reușește să meargă. And I remember talking to this dear sister here in the Și wheelchair. mi-aduc aminte că am vorbit cu sora noastră care este aici în cărucior. And we was talking and discutam about how that it seems that if you have a problem, cum pare că dacă tu ai o problemă, a handicap, sau un handicap, you're more equipped to help somebody else with a handicap. ești mai abilitat să ajuți pe cineva care are handicap. You're more sensitive to their Ești needs. mai sensibil la nevoile lor. You see, you people, you get up and just run Voi and puteți să jump, vă ridicați, să fugiți, să săriți and you never think about it. și nu vă gândiți niciodată la asta. But if we got and ran and jumped, we'll say a miracle has taken place. Dar noi, dacă am putea să facem asta, am zice că a avut loc un miracol. So we're concerned about it. We're more sensitive about Noi it. suntem mai sensibili la aceste lucruri. And so that makes us better equipped to deal with people with handicap problems. Asta ne face pe noi mai abilitați să-i ajutăm pe cei care suferă de asemenea de un And handicap. out of all the areas which God has blessed me to do, Și dintre toate zonele pe care Dumnezeu m-a binecuvântat să le pot ajuta, I'm more equipped to deal with people that are quadriplegic, mă simt cel mai bine echipat să-i ajut pe cei care sunt people that have had a care au stroke, paraplegie și tetraplegie. people that have had a stroke. Oameni care au avut un accident vascular cerebral, I just have difficulty walking pentru că și eu am avut probleme cu mersul. and just mobility in their body. Și înțeleg problema lor de mobilitate din corp. So I'm going to show some of the techniques. Vreau să vă arăt câteva dintre tehnicile. I'm teaching this man how to walk before he walked. Îl învăț pe acest om cum să meargă înainte să meargă. In other words, I sat in front of him and I said, let's go for a 1 mile walk. Cu alte cuvinte, m-am așezat în fața lui și am zis, haide să facem o plimbare de 1 milă. And I got to talk with him. Și vorbeam cu el. I said, lift your leg up. Am zis, ridică-ți Put your leg piciorul, down. pune-l jos, Lift your leg up. ridică-l, Put your leg pune-l down. jos. You must talk to them, and Trebuie as să you vorbești talk cu el. to them, you squeeze their leg a little bit. Și pe măsură ce Lift vorbești cu your el, leg le up. strângi un pic Put your piciorul, leg down. pune-l Lift jos, your leg up. ridică-l, Put your leg pune-l down. în jos. You see, in most people, there's a disconnect from And- their brain, or their motory nerve and their sensory nerve have a disconnect. Vezi, la majoritatea există o întrerupere a legăturii dintre creier și musculatură, fie ea motorie sau senzitivă. It's like, you know, if you have a lamp, Dacă ai o lampă
until you stick it in the Până circuit, când nu o bagi în electrical priză, circuit, you won't get any light. nu va lumina. It's a disconnect. Este deconectată. It's the same thing with a person with a stroke or paralyzed. Același lucru se întâmplă cu o persoană care a suferit un accident It's a vascular. disconnect. S-a deconectat mușchiul de creier. So you have to train the body and the brain to be reconnected. Așa că tu trebuie să antrenezi din nou mușchii și creierul să se reconecteze. And also you must De asemenea, work with those muscles. trebuie să lucrezi acești mușchi. You never let calcification set in the joints. Nu trebuie să permiți ca aceste articulații să devină calcificate. But just because a person cannot walk, Doar pentru că o persoană nu poate să meargă, you still exercise those muscles and keep the joints lubricated. nu înseamnă că n-ar trebui să exerseze această musculatură și să-și lucreze articulațiile. Now I'm talking to him. Eu vorbesc cu el I tell him to push me back. și îi spun să mă împingă, să opună rezistență. And as he pushed me back, I'm measuring the velocity or the strength of his muscles. Și când el mă împinge, eu măsor cât de repede mă poate împinge, forța cu care mă împinge. Now when I think he's strong enough, Când cred că este suficient de I'm puternic, going to test both of his legs. o să iau ambele picioare I'm put both of his feet in my și o să-i chest. pun picioarele în pieptul meu. And I'm going to push against him, Și eu o să mă împing and I'm going to tell him to push me out of the bed. și o să-i spun să mă împingă din pat. I'm toning up those muscles. Eu încerc să tonific acești mușchi. I'm getting more strength to those muscles. Le dau mai multă forță. As he pushes against me, Când el mă împinge, I'm resisting him eu pushing. încerc să-i rezist. When I get to the point I can't hold him back and he pushed me out the bed, then I know he's strong enough to walk. Când el mă împinge și eu nu mai pot să-i mai rezist și aproape mă împinge afară din pat, știu că este suficient de puternic ca să poată să meargă. I do this every day. Fac asta în fiecare zi. I'm building those muscles. În doi, flexez acei mușchi And I'm talking to him. și vorbesc. I'm letting him know, push me back. Îi spun, împinge-mă, Relax. Push me back. relaxează-te, împinge-mă, relaxează-te. Now, I know now he's strong enough to Știu că walk, este suficient de puternic ca să but încerce he să still umble, cannot walk. dar încă nu știe cum să meargă. So what I must do now Ce trebuie is să work fac on the mind. este că acum trebuie să lucrez la creierul lui. Physically, he can walk, În fizic, el poate să meargă, are puterea, but mentally, he don't think he can. dar mental el nu crede că poate. Now, I want to ask you a question. Vreau să vă pun vouă o întrebare acum. Many of you have had babies, right? Little children, right? Mulți dintre voi ați avut bebeluși, copii mici, And you want to train them how to walk. și vrei să-i înveți cum să meargă. How do you train a small child how to Cum walk? înveți un copilaș ca să meargă? What do they do first? Ce fac ei mai întâi? What do a small child do before Copilașii they mici, walk? bebelușii, ce fac? They crawl. Mai întâi se tărăsc. You can't beat nature. Nature know the best way. Nu poți să învingi natura niciodată. Natura întotdeauna știe care este cea mai bună cale. You must crawl before you walk. Mai întâi trebuie să mergi în patru labe înainte să mergi. And when I looked at that child crawling, Și când mă uitam la copilașii aceștia cum se tărăsc pe jos, that child taught me how to teach people how to walk. acel copil m-a învățat pe mine cum să-i pot învăța pe alții să meargă. I put him on his knees L-am pus pe genunchi and I said, let's go for a walk. și am zis, hai să mergem la plimbare. And if he can crawl Dacă on se his poate knees, târâ pe genunchi, he can walk. atunci poate și să meargă. All right? De acord? The problem is we want to get them to walk before they crawl. Problema este că noi vrem ca ei să meargă înainte să se tărască. Also, once you get them where they can crawl, De asemenea, când ajungi la nivelul la care ei pot să meargă târât, they have a problem with equilibrium. au o problemă de echilibru. When they stand up, they're dizzy and they're lightheaded. Când se And ridică, sunt amețiți they're not comfortable standing. și nu se simt confortabil stând în picioare. So we make a special kind of a bed, Așa că le facem un pat special. and we lay them on the bed, Îi punem pe pat, and we strap them to the bed, îi legăm de pat and then we turn the bed upright, și apoi ridicăm patul la 90 de where grade. they're standing straight up, Ei stau drepți and they're strapped to the bed, și sunt legați de pat and we leave them like that Și for lăsăm 10 așa 15 minutes. 10-15 minute. We do that every day. Facem asta în fiecare zi. Then they regain their equilibrium standing upright. Și apoi ei își recâștigă echilibrul pentru că au petrecut mult timp stând drepți. And as I continue to do that, Continui să fac aceste tratamente, with exercising, un exercițiu fizic, good nutrition, o dietă corectă, encouraging them, îi încurajez, convincing them that îi they can walk. conving
că pot să meargă. Let them know they can do all things through Jesus Christ Și who le spun că strengthens pot them. să facă totul în Iisus Hristos care îi I'm întărește. massaging those muscles. I'm getting those gas bubbles and acid out of the muscles. Eu masez mușchii și fac ca acidul și bulele de gaze să dispară din țesutul muscular. I'm loosening up those joints. Încerc să lucrez foarte bine I'm stretching articulațiile those muscles. și să întind mușchii pe cât se poate. Then we get on the floor and we do some floor exercises. Apoi îl punem pe podea și facem câteva exerciții la podea. Now I'm really going. It's the same man, Este același bărbat and we're getting on a stationary bicycle, și ne punem pe o bicicletă eliptică. and he's just about there now. He's about ready to get out and start running. Acum e aproape gata să se ridice și să fugă. He feels confident that he can do it. Se simte încrezător că poate să facă asta. It's painful, E dureros, but the pain will fade away, dar durerea va dispărea. and that's the way we do it. Așa facem. There are many simple remedies. Există multe remedii simple. În mod normal, cât durează această terapie? You say, how long do it take? Okay. I'm glad you asked that Mă bucur question. că ați pus această întrebare. When you're doing medical missionary work, Când faci lucrare misionară medicală, put the clock in the trash can. aruncă ceasul la coșul de gunoi. Everyone is different. Toți sunt diferiți. They are different. Sunt diferiți. And it's going to test your faith O să testeze credința ta, as it tests their faith. la fel cum testează și credința lor. Regaining your health is a work I would say a work of salvation. Recâștigarea sănătății, aș putea să spun că este la fel ca lucrarea de mântuire. You must go through the steps of sanctification. Trebuie să urmezi pașii sfințirii. In health also. La fel și în sănătate. First of all, you must be justified. Mai întâi trebuie să fii îndreptățit. That means being justified, you recognize it's your sins that have brought this upon you. Adică trebuie să recunoști faptul că păcatele tale te-au adus în această situație. And you accept Jesus Christ's atonement. Accepți jertfa Domnului Isus. Now you no longer counted as what? A transgressor Acum tu nu mai ești un călcător al legii when you accept Jesus' atunci când atonement. accepți jertfa lui Isus. But you're not righteous either. Dar de asemenea nici nu ești neprihănit. You simply be given another chance Ție doar ți-a fost dată încă o șansă to do it right. ca să faci ceea ce este bine. So after you pass the justification, acknowledge that your eating bad, living habits has brought it on. După ce ai trecut prin acest proces al îndreptățirii în care ți-ai dat seama că dieta God ta și ce ai cleanse făcut tu nu a fost bine, God cleanse you from Dumnezeu te that. curăță de aceste lucruri. Then he said, go and sin no more. Și apoi îți spune, du-te și să nu mai păcătuiești. As you go and sin no more, you walk in the road of obedience, which is sanctification. Când tu te duci și nu mai păcătuiești, practic mergi pe calea ascultării, care este calea spre sfințire. And the question is asked, how long do I walk the road of Și întrebarea este, sanctification? cât voi merge pe acest drum al sfințirii? The work of sanctification is a lifetime work. Și lucrarea sfințirii este o lucrare de o viață. As long as you're in your probationary time, you're walking the Cât road timp of ești în sanctification. timpul de probă, vei merge pe acest drum al sfințirii. And so now you have proven your obedience that you're going to stop eating bad and living Acum bad. îți vei dovedi ascultarea prin faptul că nu mai mănânci ceea ce este rău și nu mai faci lucrurile care sunt dăunătoare. Now God can bless you with good health. Dumnezeu te poate binecuvânta cu sănătate. Now you're what? Glorified, ready to glorify Him. Acum ești gata să-L slăvești. You're ready to go out and testify how God has delivered Ești you. gata să te duci să mărturisești cum Dumnezeu te-a scăpat. These are the steps of recovery, Aceștia sunt și pașii recuperării, both physical atât fizică and spiritual. cât și spirituală. So we're looking at another remedy here. Ne uităm la un alt remediu. And I'm in my classroom at my Sunt la- facility, and I use a lot of mannequins. Sunt la mine în clasă, unde avem misiunea și folosesc foarte multe manechine acolo. These are medical mannequins that
train the students to work on. Acestea sunt niște manechine medicale și pe care eu îi antrenez pe studenții care vin acolo, cum să folosească diferite remedii. So they have to learn how to work on these mannequins before I can trust them to work on someone else. Trebuie mai întâi să am încredere în ei că pot lucra pe aceste manechine înainte să le dau voie să lucreze pe pacienți. Now I'm about to work on a real painful inflamed sore. Acum eu urmează să tratez o leziune care este foarte inflamată și foarte dureroasă. And I mix 1 part turmeric Și amestec o parte turmeric and 1 part honey. și o parte miere. I made it up real thick. Și fac să fie o soluție destul de groasă. And I'm going to apply that over the top of the inflamed knee, anywhere on the body. Voi pune aceasta acolo asupra acestui genunchi care este inflamat, dar poate fi pus oriunde în corp. As I'm going through this, I'm explaining to the students Pe măsură ce fac asta, le explic studenților that honey and turmeric că mierea și curcuma will stop any infection, vor opri orice infecție it will reduce inflammation, și reduc inflamația and it will serve as a mucous membrane until the sore is healed. și vor crea o peliculă de mucus care va fi acolo până când această rană se va vindeca. The mucous membrane is the skin, outer skin of the body. Și membrana mucoasă este practic bariera pielii That protects the open wound from invasions of infections and și so ne on. protejează pe noi de infecții și invazie de orice altceva. And then I simply cover that up, O acopăr and that's a wonderful treatment. și este un tratament extraordinar. And also, De asemenea, we run across a lot of people with eye problem. dăm peste mulți oameni care au probleme cu ochii. By dropping 1 drop of lemon juice in the eye in the morning Prin faptul că punem o picătură de lămâie and 1 În ochi. drop of honey at night, dimineața și o picătură de miere It was- seara, it will strengthen your eyes. acest lucru va da putere ochilor. There's no healing properties in the lemon Nu sunt proprietăți vindecătoare în lămâie to correct your eye problem. ca să-ți corecteze problemele cu ochii, But the lemon stings and it burns. dar acest suc de lămâie arde și înțeapă. And that stimulates your tear ducts Și acest lucru stimulează glandele tale lacrimale and it makes you cry. și te face să plângi. God has put certain enzymes in the tear ducts Și Dumnezeu a pus anumite enzime to în cleanse aceste the ducte eye. ca să curețe ochiul. And it strengthens the eyes. Acest lucru întărește ochii. A lot of women suffer from dry eye syndrome, Multe femei suferă de sindromul de ochi uscați, especially when they go toward mai menopause. ales atunci când se apropie de menopauză. This is a wonderful treatment for dry eye Și syndrome. acesta este un tratament extraordinar pentru acest It sindrom al moistens ochilor the uscați, eye. pentru că îi lubrefiază. Another particular eye problem that people run into is glaucoma. O altă problemă pe care o au oamenii la nivelul ochilor este glaucomul. Let me talk to you about a simple remedy that would bring the pressure down from glaucoma. Și dați-mi voie să vă dau un remediu simplu care o să reducă presiunea de la nivelul ochiului la pacienții cu glaucom. Take 6 ounces of spring water. 6 uncii de apă de izvor, Take 1 ounce of vegetable glycerin o uncie de glicerină vegetală and 2 teaspoons of salt. și 2 lingurițe de sare. Mix it all together. Le amestecați Make an eye drop out of it. și faceți picături din ele. Put 2 drops in the eye in the morning and Puneți 2 in the 2 evening. picături în ochi dimineața și 2 seara. This too stings De asemenea și asta and burn a ustură little bit. și arde puțin, But it would help take down the pressure of glaucoma. dar va ajuta să scadă presiunea de la nivel ocular. I'm too fast? Yeah. Oh, okay. I'm going to slow down. Thank you for slowing me down, sis. Mulțumim că m-ați încetinit. O să vorbesc mai rar. Glaucoma. The recipe. Okay, you want me to go through it again? 6 ounces of spring water, Deci 6 uncii de apă de izvor, 1 ounce of vegetable glycerin, o uncie de glicerină vegetală, I believe I said 2-3 teaspoons of salt, 2-3 lingurițe
de sare, That's regular table salt. sare de masă. That's it. Și atât. Make an eye drop out of it. Faceți din acestea niște picături, Put 2 drops in your Puneți eyes in the morning, 2 picături dimineața 2 drops in the și evening. 2 seara. Is this remedy good for a 6-year-old? It's good for anyone if they have that problem. I Este mean, bun pentru oricine care are glaucom. the only adverse side effects, it burns a little bit. Singurul efect advers este faptul că arde But- puțin, It don't burn no worse than a lemon. dar nu arde mai tare decât lămâia, de exemplu. Yes. Da. Cum pui o picătură de miere în ochi? Well, you can heat it up Poți să and you can do încălzești. it. It will thin up when you heat it. Când o încălzești, se subțiază. If you have problem with that, you can add a little water to it and heat it up. Dacă ai probleme și nu poți să o faci să fie mai solubilă, poți să adaugi un pic de apă ca să faci o soluție. You can take the pine trees that grow all around here. Poți să iei din acești brazi, You can make a tea out of it, poți să faci un ceai din acele lor and you can rinse your eyes out with it, and that will strengthen your eyes și poți also. să îți faci ca o toaletă a ochiului și acest lucru o să întărească vederea. If a person is losing their eyesight, Dacă o persoană își pierde vederea, you can take 8 teaspoons of salt poți să iei 8 lingurițe de sare and a half a liter of water, și jumătate de litru de apă and have them rinse their eyes out și once or twice a day. ei cu aceasta să-și facă o toaletă a ochiului măcar o dată sau de 2 ori pe zi, să-și spele ochii cu această soluție. And this has been known to encourage and help them restore their eyesight vision. S-a dovedit că acest lucru încurajează să își revină vederea. Yes. Da. Does it matter? They if it's in the pine tree family, it doesn't matter. Dacă este în familia coniferelor, nu contează ce folosim. The leaves. Vorbește despre ace, The leaves. frunzele, teoretic. Okay, in this particular case, În acest caz, we run across cases where a person have a diabetic sore, găsim persoane care au ulcer diabetic. and we have to teach them how to debride it. Trebuie să învățăm cum să-l debrideze. What happens is when a person have a sore that is infected, Ce se întâmplă atunci când o persoană are un ulcer care este infectat? dead necrotic tissue builds up on the wound. Peste această rană apare un țesut necrotic care este mort. And up under that dead necrotic Sub tissue, acest țesut it's an infection up under it. este o infecție. You have to remove that dead layer of dead tissue off the top. Tu trebuie să îndepărtezi țesutul mort deasupra. So I'm teaching them how to remove that dead Așa că eu acum necrotic tissue, îi învăț cum să dea la o parte acest țesut necrotic mort. and so I had to make a wound Așa că a trebuit să fac eu o rană very similar to what you actually would experience with someone, similară cu o rană pe care o găsești la un pacient diabetic and I had to teach them how to debride. și a trebuit să-i învăț cum să o debrideze. This is really important E foarte important. because you do not want a wound to heal up with an infection up under the Pentru că tu skin. nu vrei ca o rană să se închidă cu infecția de desubt. Once you debride real good and get all the dead tissue off of it, După ce ai debridat-o foarte bine și tot țesutul mort a fost dat la o parte, then you want to put your turmeric and honey on top of it. apoi vrei să aplici curcuma și mierea, soluția de curcuma și miere deasupra. You know, I'm a strong believer that if man can do these things without the aid of the Holy Spirit, Eu cred că dacă omul poate să facă acest lucru fără ajutorul Duhului Sfânt, what can you do with the Holy Spirit? oare ce ai putea să faci cu Duhul Sfânt? I believe we can do all things through Eu cred Christ că who strengthens us. putem să facem totul în Hristos care ne întărește. And you don't necessarily have to go and get a medical degree to do these Și nu trebuie things. neapărat să te duci la facultate ca să studiezi și să ai o diplomă. You got the greatest physician in the world, Tu ai cel mai mare medic din lume to the aid of His Spirit to guide you care through îți dă ajutorul Duhului Său ca să te ghideze these processes. în aceste procese. Another good treatment is a cabbage poultice. Un alt tratament foarte bun este cataplasma cu varză.
A lot of times when I'm doing programs like this, De multe ori când fac seminarii de acest gen, me and my son, we'll demonstrate how to do 100 remedies in one session. eu cu fiul meu demonstrăm cum să creezi 100 de remedii într-o singură sesiune. If you get them by God's grace, we'll do as many as you can. I can give you a list. Eu vă pot da o listă și să facem ca un fel de workshop. And we can demonstrate how to do. Și să demonstrăm practic cum se fac aceste remedii. It's a good way to see it, you know, when you see actually making them and doing it. Este o modalitate foarte bună de învățare când chiar vezi cum se fac. And we can go through it pretty fast. Putem să trecem destul de repede prin ele. A good treatment is a cabbage poultice. Deci un tratament foarte bun este această cataplasmă cu varză. And this is also for any type of pain or inflammation in the body. Este bună pentru orice tip de durere și inflamație care se regăsește în corp. In particular, arthritic. În mod special durerea de tip artritic. Conditions. Take a cabbage. E o varză. Pull the leaves off, 4 big leaves off of the cabbage. Iei 4 frunze mari. Bruise and beat the leaves till you bruise the little juice come out of it. Trebuie să le lovești până când începe să zemuiască. And apply the cabbage leaves. Și aceste frunze, 4 leaves on top of each other and lay it over the area that you're treating and wrap that. le pui peste zona pe care vrei să o tratezi, una peste alta, cele 4, și învelești zona. The cabbage has in it oxidizing enzymes. Această varză are înăuntru niște enzime oxidative. As it oxidizes, it pulls out the inflammation. Ele extrag inflamația. Now we're going to look at, I believe this is the clay treatment. Cred că acesta este tratamentul cu argilă. And you can do a lot of wonderful things with clay. Și poți să faci niște lucruri extraordinare cu argilă, cu ajutorul argilei. You can use clay poultice. Poți să folosești cataplasme cu argilă. You can do a clay bath. Și poți să faci o baie de lut. And so here just showing how you can use clay. Aici arătăm cum putem folosi argila on a particular wound. Pe un anumit tip de rană. And you can also use a fig poultice. De asemenea, poți să faci o cataplasmă cu smochine. And these are figs right here, dried Acestea figs. sunt smochine uscate. You can use fresh figs or dried figs. Poți să le folosești atât proaspete cât și uscate. Now I really like this remedy because Îmi place mult acest remediu it's God's own remedies. pentru că este chiar remediul lui Dumnezeu. I ask people all over, I said, have you ever met somebody with a tumor or cyst or boil? Întreb oamenii peste tot unde mă duc, ați găsit date de persoane care au un chist sau o tumoră sau o umflătură? And they always say yes. I know Întotdeauna am a spus, lot da, of people sigur, with that. cunoaștem. I said, what did you do? They said, we didn't know what to do. I-am întrebat ce ați făcut pentru ei și ei mi-au răspuns, n-am știut ce să facem. I said, have you ever considered a fig? Și le-am spus, v-ați gândit vreodată la And they smochin? said, what is a fig going to do? Și mi-au zis, ce o să fac cu o smochină? I said, read Isaiah 30 chapter verse Și 21. le-am zis, haide să citim din Isaia 38 cu 21. And Hezekiah had a boil. Ezechia a avut acolo o rană. And Isaiah, son of his daddy was a prophet. Tatălui Isaia era profet And Isaiah și Isaia was commissioned to go to Hezekiah. a fost trimis la Ezechia. Hezekiah was dying of a life-threatening boil. Și Ezechia avea această umflătură de care trăgea să moară. Now, boil don't seem to be life-threatening. De obicei acestea nu sunt amenințătoare de viață. Many of you have had boils. Mulți dintre voi ați avut beșici, un furuncul. You never thought it to be Nu life-threatening. v-ați gândit niciodată că v-ar amenința viața. But this man was dying of this boil. Dar acest om murea. Well, really, it really wasn't the type of boil you think it was. Nu era tipul de leziune de care vă gândiți. A boil has kinship to cancer. Această umflătură poate să fie și un cancer. It's an abnormal growth. Este pur și simplu o creștere anormală. Sometimes it can be a solid mass or it can be a fluid-filled mass. Uneori poate să fie o masă de tip solid sau uneori poate să fie o acumulare de lichid. And so Isaiah was commissioned by the Lord to take Isaia a lump of figs a fost trimis de Domnul să ia un pumn de smochine, and lay it on the boil. să le pună pe această leziune And God said,
he shall recover. Și Dumnezeu a spus, se va vindeca. I love that, because Îmi place God's acest making it lucru. very precise. Pentru He că shall Dumnezeu recover. a fost foarte exact, a zis că se va vindeca. And so by using a simple fig poultice, Prin faptul că folosești acest remediu simplu al cataplasmei cu smochine, you can bring the boil to a head poți să aduci această tumoră sau această leziune la nivelul pielii and cure a person that have a cyst, which really is a tumor, și poți să vindeci o persoană care are un chist care practic este un fel de formațiune tumorală. and it worked with Hezekiah. Și a lucrat cu Ezechia. And I believe God is no respecter person. Faptul că acest lucru a funcționat la Ezechia, cred că va funcționa la oricine, pentru că Dumnezeu nu discriminează. Is this useful in ovarian cysts? No. Nu. That's, you can use it for Thyroid. thyroid, Pentru yes. tiroidă, da. Okay, this one's not going to play, but one Acest good video nu va treatment merge, dar we use is a grapefruit treatment. mai folosim un alt tratament care este foarte util și este un tratament pe bază de grapefruit. We take a grapefruit poultice Luăm un gref, and we cut it in half, îl tăiem în jumătate and we marinate it with Epsom salt, și îl lăsăm la marinat cu sare Epsom. and we heat up the grapefruit with the Epsom salt, and we apply that Îl încălzim împreună cu over această a sare, person's area that they need to be treated. îl aplicăm asupra zonei care necesită tratament. And the grapefruit will go in and pull out the infection and the inflammation right out of the Și system. seva din grapefruit va intra și va trage afară de acolo inflamația și infecția. Very good treatment. Un tratament foarte bun. How long should you let it marinate? Just for a few minutes. Câteva minute. This one here is a lady. Aici este o doamnă That is a tumor growing out of her side. care are o tumoră în partea laterală a abdomenului. And this won't play, but that's a tumor growing out of her side. Nu funcționează videoul, dar aici tumora pur și simplu creștea pe parte. A really large tumor. O tumoră destul de voluminoasă. I don't know if you can see it, but there's a long vein running down that tumor right there. Și dacă vedeți, dar este și aici o venă care se apropia de tumoră. They call that an angiogenesis. Și numesc acest lucru o venă, un vas de angiogeneză. That means the body has grown abnormal blood vessels to feed the tumor. Asta înseamnă că corpul a dat naștere la niște vase de sânge anormale ca să hrănească tumora. You must cauterize those veins and cut off the blood supply. Aceste vase de sânge trebuie cauterizate ca să împiedici fluxul de sânge către formațiunea tumorală. In order to kill Ca să poți să omori that tumor. tumora respectivă. That's the same lady right here that has that. Asta e aceeași doamnă din imaginea anterioară. And so she the one had that big tumor in her side. Ea avea acea tumoră mare, partea, By simply dreaptă. taking the fig poultice prin această cataplasmă cu smochine and applying it over that tumor, și prin faptul că am aplicat-o peste această tumoră, we cauterize those blood am vessels cauterizat acele vase de sânge and we pull out all that necrotic fluid și am reușit să scoatem acest fluid necrotic and deflate it, și să dezumflăm. that tumor. O întrebare. I put it on the tumor was poking out of her side. Această tumoră pur și simplu ieșea, era foarte proeminentă. I put it at the highest point where the tumor was poking out. Cataplasma am pus-o exact la cel mai înalt punct al tumorului, punctul care era cel mai în exterior. Numai puțin, să vorbim pe rând. O să ardă zona respectivă? Will it burn the area? Yeah, the fig gonna burn a hole in it. Aceste smochine pur și simplu vor eroda pielea și acolo va apărea o ulcerație. This is the same lady right here.
And the fig will, Should you hydrate those figs? yeah, you're going to have to heat them up. The dried Va figs, trebui să le încălzim. you don't have to hydrate them. You just put it in an oven, a microwave, just heat them up, and they get real soft. And you mash them together and apply it real warm Cele on care sunt top of proaspete the doar tuna. trebuie să încălzite și ele devin foarte moi și se pot aplica. Now, when this lady, we had put this on this lady, Noi am pus cataplasma la această doamnă. and it was shooting out so much necrotic fluid out of Atât de that mult tumor lichid ieșea din acea tumoră, that we had to take a towel că a and trebuit să press luăm on it un prosop și să apăsăm, because too much necrotic fluid was coming out pentru too că fast. ieșea prea mult lichid prea repede. So we had to slow it down. Așa că a trebuit să încetinim acest proces. And so Zebulon was with me and his mother. We was up in Alberta, Canada when we did Zabulon this. și mama lui erau împreună cu mine, eram în statul Alberta din Canada. And so here you can see Aici se poate a vedea lot of the blood and necrotic tissue was coming out. că foarte mult sânge și țesut necrotic ieșea acolo. And you can see the tumor has totally deflated. Și vedeți că tumora s-a dezumflat foarte mult. And we just used a fig, really warm figs applied on top of it. Și pur și simplu am folosit smochine puse unele peste altele. Încă o întrebare. You treat the wound as you would treat any other wound. După ce s-a dezumflat, ulcerația care rămâne, rana, va fi tratată la fel cum am tratat orice altă rană, You treat it with turmeric and honey. cu curcuma și miere, You treat it with aloe vera. cu aloe vera, So any other way you would treat a wound, you treat orice this the altă same way. modalitate pe care trata o rană. They're saying is the tumor gone, or how do you know if the tumor is gone so you can apply the healing? Well, what you want to do, I mean, there's no way you can look inside of it. Nu putem să ne uităm înăuntru să vedem dacă chiar nu mai este acolo tumora. The body, once you aid the body in cleansing, După ce ajuți corpul să se curețe, it will purge out all the necrotic el va fluids. scoate acolo and toate tissue. lichidul necrotic și țesuturile necrotice. Once it stopped doing that, După ce a încetat să facă acest lucru, the body has totally detoxed that tumor and cleaned it out. corpul pur și simplu s-a detoxifiat și a eliminat toată tumora. See, the body knows, but we Vezi? don't know. Corpul știe ceea ce noi nu știm. When I use sugar on a wound and I put sugar and iodine on an open sore, Când eu pun zahăr și iod pe o rană deschisă, the minute I put it on there, that sugar will turn to water, liquid, când eu pun immediately. zahărul pe acea rană, imediat se transformă într-o substanță lichidă. It would dissolve that sugar. Se dizolvă. So I keep applying the sugar and iodine until it stopped dissolving. Așa că aplic zahărul și iodul pe rană până când nu se mai dizolvă. When it stopped Când nu dissolving, se mai dizolvă, all the infection is gone. înseamnă că toată infecția a dispărut. Because the sugar is going to act on infections and bacteria and Pentru că virus. zahărul acționează pe bacterii și virusuri. When there's no more bacteria or Nu virus, mai the sunt sugar bacterii. will not dissolve. Și virusuri, acest zahăr nu va mai fi dizolvat. Yes. Da. Câte ori schimbăm pansamentul acesta cu smuchine? The main thing, anytime you do a treatment where you're pulling out necrotic fluids, De fiecare dată and când faci tissue. un tratament ca să scoți necroza you afară, never let it smell. nu lași să se împută, să înceapă să miroasă urât. The minute the bandage becomes soiled, you change it. În momentul în care începe să miroasă, trebuie schimbat pansamentul. Now, this is the one I talked about using the garlic. Aici este tratamentul pe care vi l-am povestit la început cu usturoiul, cataplasma Poultice. cu usturoi. Here, this man needed a knee replacement, El avea nevoie de o artroplastie de genunchi a hip replacement, și de asemenea o artroplastie de șold. and so I applied the garlic poultice to his knee. Eu i-am aplicat această cataplasmă cu usturoi la nivelul So genunchiului. you see the blisters right there. Puteți să vedeți acolo beșicile. And I thought I had a picture where I pricked those, brushed Crezut those că am o blisters open. imagine în care vedeați cum se scurgea lichidul după ce le-am înțepat. If a person have a problem bleeding, hemorrhaging, Dacă o persoană are probleme cu hemoragia, faptul că sângerează, you can take some cayenne pepper and sprinkle cayenne pepper on the area where there's bleeding. puteți să puneți piper cayenne pe zona care sângerează. Put a little pressure on it, Să aplicați un pic de presiune and you will stop a person from bleeding to death. și se va opri hemoragia.
If a person is anemic Dacă o persoană este anemică and need a blood transfusion, și are nevoie de transfuzii, I have 64 ounces, but it should be 32 ounces of grape juice. ar trebui să punem 32 de unci de suc de struguri, So 32 ounces of grape juice, 32 de unci de must, 1/3 of a cup of raisins, o treime de cană de stafide, 1/3 of a cup of prunes, o treime de cană de prune, 1/3 of a cup of apricots, de asemenea o treime de cană de căpșuni, de caise, pardon, 1 cup of blackstrap molasses. și o cană de melasă. Put that in a container, a pot. Punem acest lucru într-un recipient, Let it set out on the table overnight. îl lăsăm să stea pe masă peste noapte. The next day, put it in the Următoarea refrigerator. zi îl punem la frigider. If you forget to put it in the refrigerator, Dacă uitați să-l puneți la frigider, you just made a big jar of wine, tocmai ați făcut un mare recipient de vin. because it will ferment and turn to Pentru că wine. va fermenta și se va transforma în vin. Put it in the refrigerator to stop the fermentation Trebuie pus process. la frigider ca să oprim acest proces de fermentație. Drink anywhere from 4 to 3 ounces, 4 ounces, 2 to 4 ounces 3 times daily. Trebuie să bem aproximativ 4 unci de 3 ori pe zi. And this is really good to help build up your red blood count or your hemoglobin. Acest elixir este foarte bun ca să crească nivelul de hemoglobină și să refacă depozitele de fier. If a woman has problem bleeding and hemorrhaging from the vaginal area, Dacă o femeie are probleme cu sângerările din zona vaginală, you get an herb called crane's bill. veți găsi o plantă care se numește crazebill, nu știu denumirea And I românească. know you have it here because I went out yesterday Sigur o aveți, pentru că am ieșit ieri and I saw crane's bill growing out in the bushes. și am văzut că în niște tufe creștea această plantă. Eventual să căutați pe Google. You take about 3 tablespoons of crane's bill Trebuie luate 3 linguri din această plantă, and you mix that in about a half a liter of water. le amesteci în jumătate de litru de apă. You take a soft cotton cloth. Iei o bucată de bumbac, You put the cloth into the tea of the crane's bill. o îmbibi în această substanță, această soluție pe care ai făcut-o, You roll the cotton into a vaginal suppository. o rulezi ca să o faci ca un fel de supozitor vaginal, You insert that into the vaginal tract as far as you can. inserezi acest lucru în tractul vaginal cât de adânc poți. You have the woman to go to bed and put her feet up on about 2 or 3 pillows. Rogi pacienta respectivă să se întindă în pat și să-și ridice picioarele pe vreo 2-3 perne, să fie mai sus. You give her 400 mcg of vitamin K Și îi dai 400 de micrograme de vitamina K, once a day. o dată pe zi. You give her a level teaspoon of cayenne pepper, 11. at level, a small teaspoon. O linguriță rasă de piper cayenne A small teaspoon of cayenne pepper and some water twice a day. și un pic de apă de 2 ori pe zi. This will stop her from hemorrhaging and bleeding. Și acest lucru va opri hemoragia. Cum scoatem acest tampon? Well, you have to remove it, but what you do is, in some cases, we will Trebuie tie a scos. string to it. De multe ori, ideal ar fi să legați un fir de el, să legați ceva de el ca să poată să fie scos cu ușurință, tamponul. And the big problem with women that are hemorrhaging is a hormonal imbalance. Majoritatea femeilor care au probleme cu hemoragiile din zona vaginală sunt dezechilibrurile hormonale. I'm working with some cases. I worked on a case yesterday. Chiar ieri lucram la un Women caz. have a lot of problem with, some women have a lot of problem with facial hair. Unele femei au o problemă cu apariția părului facial. They can grow a beard just like a man. Pot să ajungă să le crească barbă la fel ca la un bărbat. And that's because of hormonal imbalance. Și acest lucru este datorat unui dezechilibru hormonal. It comes from principally from the ovaries. În mod principal problema este la nivel de ovar. The ovaries make estrogen, Ovarele generează estrogen, the female hormone. hormonul feminin. If a woman has polycystic ovaries, Dacă o femeie are ovare polichistice, she can make too much estrogen. poate să producă prea mult estrogen. And so the body will force the body to convert estrogen
to testosterone. Corpul ei va fi forțat să convertească o parte din acest estrogen care este în exces, să-l convertească în testosteron. Estrogen and testosterone are like twin brothers and sisters. Estrogenul și progesteronul sunt ca niște frați gemeni, They're very similar. foarte similari. And they can easily convert to each other. Și foarte simplu pot să fie transformați unul în celălalt. So in an attempt to try to reduce the estrogen, Deci corpul nostru, ca să încerce să scadă nivelul de estrogen, the body convert estrogen to îl testosterone. transformă în testosteron. When that happens, Când se întâmplă acest lucru, you make another hormone ai un alt hormon called dihydrotestosterone. care se numește dehidrotestosteron. The word di means two. Acest cuvânt di înseamnă două. Two hormones now that have become one. Acești doi hormoni care au devenit una. When that takes Când se place, întâmplă acest lucru, it can overstimulate poate să stimuleze în exces, and can cause abnormal tissue and cells to grow, like fibroids, poate să cauzeze apariția de țesuturi noi, cancer, cum ar fi cancerul, and many other fibroamele female-related și problems. alte probleme care apar persoanelor de sex feminin. And so you need to get those hormones back in balance. Așa că noi trebuie să reechilibrăm nivelurile hormonale. Some of the herbs we use to do that is chasteberries. Unele dintre ierburile pe care noi le folosim ca să contracarăm acest lucru, nu pot să traduc niciuna dintre ele, dar puteți să faceți poză și le căutați. Dangqua. I told them that I cannot translate any of them. Oh, They can take a okay. picture. All right. Well, you can see it here. You can get a copy of this. Google it. Mr. Google will help you out with that. And Google vă va ajuta să găsiți denumirile în românește dacă sunt. if you have a situation where a bad infected wound, I talked about it earlier, use a sugar poultice. Dacă avem o rană care este urâtă și infectată, ar trebui să folosim o cataplasmă cu zahăr. And just put an ounce of iodine in the sugar Și poultice. în această cataplasmă să punem și o uncie de iod. Especially, you know, if you're working with a bed sore, a pressure sore. În mod special dacă ne adresăm escarelor. Now this is a pressure sore here. Aceasta este o escară And it will get really large. și ea se va mări foarte mult. And we're going to see how it look once we heal it up. Și vom vedea cum arată și după ce a fost vindecată. By using the sugar and iodine Folosind zahăr și iod over 2 to 3 month period, pe o perioadă de 2-3 luni, we was able to heal up the am bed fost sore. capabili să vindecăm această escară. And this, So she's saying she used an herb to heal one of the patients, but I don't know what the herb is called in English. okay. So this is a sugar poultice. And this was done long ago when I was a young man. Aici avem o cataplasmă cu zahăr, am făcut-o de mult timp când eram încă tânăr. And we're going to do a sugar poultice on this man's knee. Ne vom aplica o cataplasmă cu zahăr. And we just taking some no good white sugar Luăm niște zahăr alb, care nu este bun de absolut nimic, and we're going to pour it on the wound. și îl vom turna peste rană. You know, God can take something bad and make it good. Dumnezeu poate să ia ceva rău și să-l transforme în bine. We are evidence of that. Noi suntem dovada clară a acestui lucru. So he can, the only person can take a bad thing and make it good. El e singura persoană care poate să ia ceva rău și să-l transforme în ceva bun. And so I just pour that sugar on that wound and it will eat out that dead tissue out of it. Turna zahăr pe acea rană și țesutul mort de acolo va fi eliminat. I don't know if my son got a chance to share this one with you. Nu știu dacă fiul meu a reușit să vă împărtășească această experiență. Come up louder than that. All started to flow back up to legs. So I'm really impressed. I'm gonna start over. Dell is having a radical new treatment for painful ulcers on his legs. It's having a remarkable effect. It's cleared the swelling, it's cleared infection, it's reducing the pain,
And what's happened, the blood is starting to flow back up to legs. So I'm really impressed. And this was the treatment that succeeded where normal medicine failed. Simple sugar. The impact of ordinary sugar on these wounds can be extraordinary. This is a typical patient before treatment. As you can see, these ulcers on his leg are extremely painful. There's a nasty smell associated with the flesh, and they've been like this for more than 13 years. And this is the same patient after treatment. And as you can see, the ulcers have almost completely gone. This patient is now back walking, driving, and even swimming. For the man behind the treatment, after years of research, he believes he now has the proof that doctors want to introduce this as a standard treatment. I have managed to do a randomized controlled trial, and the statistical results show that there is a significance in the use of sugar on wounds. And Bill Drysdale would like to see the treatment adopted much more widely. In Scotland at the moment, one of the reasons I've come here is that the district nurses and the GPs don't fully accept the sugar treatment. So here in Birmingham, which is an absolute centre of medicine, it's accepted, it's being used, and it's working. Wider acceptance of such a simple, cheap and effective treatment could bring real relief to thousands of people. David Gregory Karmel, reporting Scotland. Okay, now what you just heard, I'm going to go back over it, O să recapitulăm un pic ce ați auzit. is this man had a diabetic sore. Acest om avea un ulcer diabetic And he had been going through the medical system to be treated, and they had no solution for și his el a mers problem. peste tot la sistemul medical, dar ei nu au găsit soluții pentru a remedia problema. So this doctor introduced them to treating the diabetic sore, gangrene sore, with sugar. Și a ajuns la un doctor care i-a introdus zahărul în tratamentul acestei răni gangrenoase. And after using this sugar, După ce a folosit zahărul, it healed up the wound, i-a vindecat rana and it cured him of the diabetic sore. și l-a vindecat complet de ulcerul diabetic. And so there's a few medical systems or hospital systems that are using the sugar, but most allopathic medicine refuse to use sugar. Există și spitale care au acceptat să folosească zahărul pentru tratamentul ulcerului diabetic, dar majoritatea refuză. Now you look at some actual cases Cum o să vedeți niște cazuri reale of diabetic sores that we run across on a regular de basis. ulcere diabetice pe care noi le întâlnim foarte frecvent. That's the person's foot you're looking at. Este un picior, ceea ce vedeți aici. And here you can see all the toes has been eaten off. Și puteți să vedeți că toate degetele, în excepția celui mare, au fost pur și simplu mâncate. Now the body will self-amputate. Corpul nostru se amputează singur. Maggots will actually come in and will self-amputate it if you don't do something Pur și about it. simplu o să apară viermi care o să-ți elimine țesutul dacă tu nu faci ceva în legătură cu asta. Now I know that sounds gross. I mean Știu really că bad. sună destul de scârbos, But chiar neplăcut. no surgeon Dar niciun chirurg can do a better job than maggots. nu poate să facă o treabă mai bună decât fac viermii. The maggots are real skilled how they can go in and just take away the dead necrotic tissue and never touch the healthy tissue. Ei sunt foarte buni la ceea ce fac pentru că merg și mănâncă doar țesutul mort și nu se ating de țesutul sănătos. Now, these particular wounds smell really bad, Aceste ulcere miros foarte urât. but you got to keep them clean, Trebuie să le ții curate. and you can stand a chance in helping that person. Dacă vrei să ai speranța să poți să ajuți o persoană. Now, this is my hand right here. Asta este mâna mea. One day, me and my son, mother asked us to go burn some trash, and I had found me a good book I wanted to read, and I wanted to keep reading. A trebuit să fac focul cu fiul meu și găsisem o carte care îmi plăcea foarte mult și vreau să continui să citesc. So we went out, and he was probably about 2 or 3 years old. El then, probabil avea 2-3 ani. Am ieșit, standing right beside me, stătea lângă mine and I didn't have my mind focused on și burning the trash. nu prea mă concentram la faptul că trebuia ars gunoiul. Many times I've thrown kerosene, and it's no problem, it burns slower than gasoline. De multe ori am aruncat motorină pe foc și nu era nicio problemă pentru că arde mai încet decât But when I reach benzina. for the kerosene can, Numai puțin.
I picked up gasoline. În loc să pun mâna pe motorină, am pus mâna pe benzină. And I threw gasoline into the furnace. Și am aruncat această benzină în cuptor. And when I did that, Când am făcut acest lucru, it exploded a explodat. and cooked my hand instantly. Și pur și simplu mi-a gătit mâna. I still have the scars Încă am cicatricile from that experience. de la această experiență. They told me that I would never be able to use my hands again Mi-au spus că niciodată nu o să pot să mai îmi folosesc mâinile. because I suffered a third-degree burn, Pentru că am suferit o arsură de gradul 3. and it was cooking from the inside out. Și pur și simplu arsese dinăuntru afară. Immediately, I went into the kitchen, Am mers imediat în bucătărie, and I turned the cold water on and began to run cold water on my hand. am dat drumul la apă rece și am lăsat-o să curgă pe mână. And that allowed me to think. Și mi-a dat timp să mă gândesc. And then I took me some a jar of honey, Am luat un borcan de miere and I stuck my hand in a jar of și honey. mi-am băgat mâna în borcan. And that did wonderfuls. Și a făcut miracole. After that, După asta I took some baking soda am luat niște praf de copt and ice water. și apă cu gheață I made a baking soda plaster. și am făcut un Baking soda. bicarbonat de sodiu și am făcut un plasture din acest bicarbonat. And I covered my hand with a cold baking soda plaster. Și mi-am acoperit mâna cu un plasture din acest bicarbonat de sodiu. And when I would go to bed at night, Când mergeam în pat să mă culc, I could feel the heat beginning to burn a little bit. simțeam căldura, simțeam că începe din nou să mă ardă. I had a big bucket of ice water sitting beside my bed. Și aveam lângă pat o găleată cu apă rece. I just took my Gheață. hand out of the bed and stuck it in the ice water. Luam mâna din pat și o băgam în această găleată cu apă înghețată. And by God's grace, He healed my hand up and I can still move it. Și prin harul lui Dumnezeu mi-a vindecat mâna, încă pot să o mișc. And it did just fine. That was back in fost foarte bine. 2003. Acest lucru s-a întâmplat în 2003. How long Cât did a it durat? take? I don't remember, but Chiar nu mi-aduc aminte. it took a few weeks before, I could really use my hand again. Dar a trecut câteva săptămâni până când am putut să-mi folosesc mâna. I think my time has been up. I don't want că to go timpul over mi-a nobody expirat. else's time. But these remedies are there. Now, Aceste remedii sunt disponibile. I encourage you, I know that I talk fast because, Că vorbesc repede, but it's a way you can resolve that problem. dar există o modalitate ca voi să rezolvați această Get problemă. a copy of the video. Să faceți o copie a acestor videouri. And you can do to that video what you can't do to me. Și poți să faci ceva la acele videouri care nu poți să mi-l faci mie. You can slow it down and Poți să le rewind it back. încetinești, să dai înapoi. Thank you all so much. Vă mulțumesc foarte mult.